empty hearts and neon lights. They're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreak, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. La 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 la. Oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now. To where we started out. Get me out of now. To where we started out. Oh no. Salutare, dragilor, m-a luat valul și am uitat să dau play la muzică. Și n-apuca tuturor veverițelor și tuturor veverițoilor, tuturor celor din această minunată comunitate a pasionaților de gaming. Băi, de ce m-a luat valul? M-a luat valul pentru că citeam un articol vis-a-vis de un push pe care îl fac cei de la Digi în ceea ce privesc abonamentele. Cei care fac trecerea de la Digi 500 la Digi 1000 vor avea o reducere de 50% pentru următoarele 6 luni, adică vor plăti Digi 1000 cu 20 de lei, în timp ce cei noi ce se abonează și sunt abonați noi vor avea aceleași beneficii. Acum nu știu ce o să se întâmple cu utilizatorii actuali, ce au Digi 1000, dacă și ei vor beneficia de această reducere. Sunt un pic confuz pentru că nu am avut răbdarea necesară să citesc tot articolul. Mai mult decât atât. Damn. Un stimat domn pe care știe toată lumea și că știe că dă cum să zic eu, informații cât mai exacte, îl cheamă Greymoon 55,
El a dat la un moment dat și informații mai detaliate în ceea ce privește seria 3000 de la Intel, de la Nvidia, seria 12 de la Intel, niște leak-uri destul de interesante, dar ce au ajuns pe piață cam în perioada în care a zis el. Ce a făcut băiatul ăsta? Bă, și atât, nu mă bucur să moară bibicul dacă mă bucur că am dreptate. Nu mă bucur, pentru că nu știu cât de bine e. Dar pe de altă parte, poate aceste două produse sunt destinate altui public, adică publicului creatorilor de conținut multimedia, 3D modeling-ului și așa mai departe. E vorba de seria 4000. Mai pe românește spus 4080 și 4090, ce vor fi disponibile în luna noiembrie. Se pare că anunțul o să fie făcut undeva în luna august și va fi urmat de o lansare foarte, cum zic ei, hard launch în septembrie. Ok, ce este și mai interesant este că plăcile vor fi disponibile imediat după data lansării. Asta înseamnă tot în luna septembrie. Ce este iarăși interesant este nu mai face spam costine. Ce este și mai interesant, conform spuselui acestui stimat domn, vom avea nevoie de nici mai puțin, nici mai mult, nici mai puțin de surse de 1200-1500 de W plăcile, trăgând conform spuselor sale undeva în jur de 600-700 de W. Nu vreau 600 de W, 600-700 de W. Cam așa. Ce e asta? Deci 24, respectiv 32 de giga GDDR6, GDDR6X, respectiv GDDR7, cu semnul întrebării este GDDR7 pus. Da. Este un anunț și dacă acesta se duce la bun sfârșit, o să fie pe principiu și o să spun I told you so. 2 lansări într-un an. Nu știu, Phoenix, nu știu, tata, nu știu. Am în vedere că vorbim de eficiență, nu știu, mie mi se pare cam mult. Ia când s-a... nu, 2 ani. Nu, sunt 2 ani, e bine. RTX 3090 în 24 septembrie 2020. Deci odată la 2 ani plăci video e foarte posibil să vedem în mod constant. Deci 24 septembrie, 17 septembrie 3080 și 3090 24 septembrie 2020. Da. Nu știu. Practic nu, băi, sincer să fiu, aceste două modele ce urmează să apară de la Nvidia, eu nu... 3080-ul aș vedea într-un sistem de gaming, într-un sistem de top, într-un sistem al cărui utilizator vrea să ruleze tot, orice joc, în 4K, 120 de Hz, 144 de Hz, nu de altceva, dar 3090-ul, spre exemplu, poate. 4080-ul s-ar putea să fie cu un surplus de performanță și să ajungă la nivelul unui 3090, adică poate să ruleze fără niciun fel de problemă un 4K în 120 de Hz, 144 de Hz și așa mai departe. Dar e prea mult din punctul meu de vedere. Păi asta zic și eu, Costi, ce eficiența vieții să aibă
și eficiență per watt, per watt. Ce eficiență să aibă? Stai așa că spun. Asta e. Întreabă Jimmy ce părere ai despre Nintendo Switch. Nintendo Switch este o sculă foarte, foarte mișto. Asta este prima variantă, nu este varianta OLED. Este o sculă foarte, foarte mișto atâta timp cât, eu știu, ai bugetul necesar să îți achiziționezi titlurile pe care vrei să le joci. E o consolă de care s-ar putea, la un moment dat, să te plictisești foarte, foarte repede. Sau, nu știu, să uiți de ea. Sau să o folosești în momentul în care, eu știu, ai niște prieteni și vreți să jucați ceva în, cum îi zice, pe canapea, gen Overcooked, gen, cum îi zicem la Super Smash Brothers, nu știu, chestii de genul ăsta. E o sculă foarte mișto. Eu am luat-o inițial pentru că am vrut să fac trecerea, am vrut să stau cât mai lejer în fotoliu sau pe canapea și să mă joc cu Warframe. Eram turbat după Warframe, după care mi-am zis, ok, Eternal, am prins un Diablo Eternal la o super reducere, la un 19,99 sau ceva de genul ăsta și l-am luat și m-am bucurat o perioadă de timp de el, după care am primit Zelda și l-am jucat și l-am terminat și mi-a plăcut maxim, dar există o problemă, există o problemuță, Zelda era în el. Există o problemuță cu prețurile jocurilor. Foarte rar cei de la Nintendo oferă reduceri. Foarte rar. Astfel că pe majoritatea jocurilor disponibile și de tip AAA dai 60 de euro. Fără niciun fel de discuție. Și asta în condițiile în care o să le descarci în format digital. Dacă te duci în magazin s-ar putea să prinzi niște oferte și să iei niște jocuri la 75% din preț, poate la jumătate de preț, cine știe. Warframe este pe toate consolele, pe toate platformele. Plecând de la Microsoft și terminând cu stai să nu vorbesc prostii, pe PlayStation este sigur. Pe PlayStation este sigur. What the freaky. Este și pe Xbox, asta vreau să spun, dacă este și pe Xbox. Login. Da, PlayStation, Xbox, Nintendo Switch or PC. E pe toate consolele, pe toate platformele posibile și imposibile. Da, overall e ok. Încă o dată o spun, dacă ai bugetul necesar să achiziționezi jocuri. Păi da, dar uite că aș putea să îl crăcuiesc și să-l hăcuiesc, și să iau jocul de pe torrente. Bă, nu e aceeași plăcere, sincer să fiu. Adică, pui mei. În fine, cum consideri tu? E o sculă foarte mișto, varianta non-OLED e ok și e la un preț decent, aș putea să spun. Varianta OLED e mai sus, pui mei, ca preț și nu consider că e o achiziție bună. Da, e și rezoluția, e și display-ul, e și, pui mei, e și, decât să te gândești la Nintendo Switch, mai bine te gândești la Steam Deck, când o să fie disponibil pe piață, pentru că Steam Deck-ul, da, într-adevăr te limitează, joci jocurile on cloud, dar este cu totul și cu totul altă mâncare de pește și ai acces la o librărie mult, mult mai mare în cazul în care ai jocuri pe Steam deja, spre exemplu. Adică, pui mei, e mult mai mișto. Mă gândesc la un moment dat dacă nu care cumva să mărit Nintendo
și să merg când o apărea pe piață să iau și o Steam Deck-ul. Când o apărea. M-a surprins, stă bine la mai toate capitolele Steam Deck-ul, chiar și la răcire. Am văzut și de la Linus un review, am văzut și de la Steve review, adică m-am cam convins de puterea consolei și partea de răcire a sa. O să vedem. Încă nu sunt 100% hotărât că, wow, o să iau neapărat ăla. Eventual, dacă se rezolvă și problema cu PlayStation 5-ul meu, vând PS4 Pro, vând și Nintendo și mi-au Steam Deck-ul. Zic, nu știu, s-ar putea să aberez, pui mei. Nu îți zic nicio părere, punct, pentru că faci foarte mult spam și mă enervează foarte mult lucrul ăsta și ți-au spus și oamenii ăștia să nu mai faci atâta spam și... Bă, nenea Dragomir, bă. Cum merge meciurile, domne? Cum e cu... Aoleu, și de FIFA. FIFA nu mai vrea, gata, nu mai... eu nu mai vrea licența cu FIFA, gata. Și-au băgat picioarele, era un articol în care 99% au spus că gata, nu-i mai interesează pentru că cei de la Federația Internațională de Fotbal cer drepturi de licențiere mult prea mari pentru o perioadă destul de lungă, zic eu, adică să cer 2,5 miliarde de dolari pentru 10 ani. Nu cred că e mult în condițiile în care Electronic Arts face o gălăgie de bani numai din ăla, cum îi zice, Ultimate Pansat, cum îi zice. Cum îi zice, mă, la sărăcia aia ambulantă? Nu mai știu, nu-mi vine în cap acum. Deci, de ce eram eu așa de șucărit și probabil că v-ați dat seama, nu o să se cheme altfel, o să-i zică fotbal, nu știu cum. FIFA 2, deci încă au licența plătită pentru FIFA 23. FIFA 23 o să cheme FIFA 23, fără niciun fel de discuție. FIFA 24 o să se cheme FIFA 24 sub publisher fiind altcineva. Nu mai este Electronic Arts din 2024. Ăla Ultimate Team Firar, mă, dracu. Deci din ăla să fac o gălăgie de bani și ei nu au fost în stare să zică, da, bă, FIFA, hai, noroc, 2,5 miliarde de dolari, ia de aici pentru următorii 10 ani și nu ne mai freca la ridiche sub nicio formă. Bă, dar așa de greu e. Și au zis că no, ne-am gândit mult de tot și o să se cheme cu totul și cu totul altfel, probabil football sau ceva de genul ăsta o să se cheme și că nu mai suntem sub presiune acum, că nu putem folosi aia, nu putem folosi ailaltă, vrem să băgăm moduri noi, avem contracte cu puii mei, nu știu cât naiba berau ei pe acolo. Bă, deci când ajungi sus și dai de nebunii de genul ăsta și te uiți în jos la săraci și zici, ce mă? Iar mai comentați, mă, că vă dau și un cap în gură. În fine, nu contează. Mai șucărit, Mădăline. Băi, de ce eram șucărit? Ieri am fost ultra stresat și am fost ultra stresat pentru că PS4 Pro-ul meu. Și am zis la un moment dat, am zis, bă, o fac. O fac pentru că lumea a întrebat de chestia asta, cum se curăță, ce implică toată chestia asta și așa mă. O fac, îmi bag picioarele pentru comunitate, fac lucrul ăsta fără niciun fel de discuție. M-am apucat eu, a fost totul bine, a fost frumos. Când am ajuns la PlayStation 4 Pro, eram mega ultra stresat, îmi tremurau picioarele, îmi tremurau mâinile și toate cele. În momentul în care le-am pornit pe amândouă și am văzut pe televizorul pe care era scris la un moment dat mailbox, am văzut că pornesc amândouă, m-am liniștit. În momentul în care eu mă pregăteam să opresc PlayStation 4 Pro, adică al meu, Răzvan pune urechea așa lângă el și zice, frățioare, nu s-aude nimic. Și eu eram like, băi, ești prost? Băi, ești nebun? Zic că, păi, n-am umblat la cablurile sistemului de răcire, la cablurile ventilatorului. Băi, ești nebun? Nu se aude nimic. Bag PlayStation-ul normal. Se aude ceva și era exact zgomotul dat de hard disk. Ok, zic, hai să le mai băgăm încă o dată pe amândouă. Off camera.
cu camera oprită, le-am băgat frumos pe amândouă, l-am văzut că pe ăla mititelul a pornit, a dat el, nu a pornit odată, i-am dat hard reset și a pornit. Și a intrat în save mode și i-am zic, băi, toate bune și frumoase. Ei, aia. Când îl bag pe al meu, aici, mi s-au muiat picioarele. Vă dau cuvântul meu, două, mi s-au muiat picioarele. Nu tu semnal. Nu tu nimic. Și zic, bă, ce se întâmplă? În capul meu a fost o singură chestie. Să vezi că diseară nu pot să fac stream din Horizon Forbidden West. Băga mea și picioarele astea și mâine. Înainte de toate astea, în timp ce filmam, la un moment dat m-am oprit că mă dusesem după alcool, să iau spiritul ca să pot să îi mai dau o dată după ce l-am curățat, să-i dau și cu alcool care să se curețe de toate impuritățile și toate celelalte. Vine Vlad și zice, ce strici acolo? La care eu pleacă de tem Paștilii și Grijania și Parascovenia că te omor. În momentul în care am văzut că nu pornește PlayStation, mi s-au muiat picioarele. Mi s-au muiat picioarele, gândul meu n-a fost la Vlad, n-a fost la absolut nimic, zic, bă, ce-am făcut? La care Răzvan îmi zice, mă, când ai tras de cablu de la HDMI, n-ai tras prea tare? Bă, zic, ești nebun la cap, cablul de la HDMI l-am văzut cum e placa și e făcut sandwich, nu are cum să se miște sub nicio formă, n-ai cum, nu se poate. Ba mai mult decât atât, partea din spate, din plastic, ține foarte bine HDMI-ul și n-aveam cum să-l mișc, sub nicio formă. Când mă uit pe față, zic, ia dă-și tu o căutare pe internet, ce înseamnă bentița de jos albă. Și el zice, bă, că probleme cu HDMI-ul. Ce-mi tremurau mie mâinile și picioarele în momentul în care îl desfăceam, frățioara, în momentul în care mi-a zis chestia asta, trăivarvo, mi s-au muiat picioarele de la genunchi. Nu mi-am mai simțit picioarele. Iar am sprijinit cu amândouă mâinile de birou. Și zic, what the fuck, ce am făcut mâncava și cu ce am greșit? Ce zi e azi? Era joi. Adică ieri. Și zic, pur și simplu nu mai, mă uitam la Răzvan se uita la mine, eu ascundeam într-un fel, îmi venea pur și simplu să plâng de nervi, pe cuvântul meu de onoare, îmi venea să plâng de nervi, zic, bă, nu e adevărat, nu se poate, nu, e ceva greșit la mijloc. Nu, e ceva greșit la mijloc, nu se poate, nu, ce zi a vieții? Am luat eu alt cablu HDMI, am mai luat încă un cablu HDMI, încă un cablu HDMI, am pus pe monitorul AOC, no signal. La un moment dat îmi a dat o chestie de genul rezoluție nesuportată. Zic, what the fuck, mâncați așa, ce am făcut, ce am greșit? Mă duc după celălalt monitor, după Tesla, îl aduc pe ăla, îl pun și pe ăla, ia cablu, pune cablu, am schimbat vreo 6 cabluri. Am înnebunit, pur și simplu am înnebunit. Zic, mă mâncava așa. Băi, Răzvan, ce dracu are? Nu știu, am clacat. Am desfăcut din nou capacul, m-am uitat, ventilatorul mergea și la un moment dat zic, bă, dar ce are ăsta de se oprește? Se învârtea un pic, se oprea vreo 2-3 secunde, iară se învârtea un pic, iară se... Bă, zic, nu e bună. LED-ul de pe față iar alb. Zic, bă, ce dracu, ce-am făcut, mâncați șochite, ce-am... Păi ce cablu? Că eu de fapt și de drept singurele cabluri de la ambele modele la care am umblat au fost cele de conexiune a sursei pe placa de bază. Atât. N-am făcut nimic altceva. Zic, ce naiba? Bă, nu se poate așa ceva. Zic, de ce se oprește asta? Să învârtea un pic, iar se oprea iar. Zic, băga mea și picioarele, l-am stricat. Zic, dar cum să-l stric, că n-are nicio logică. Am mers în momentul în care i-am dat prim buton după ce l-am curățat. Zic, ce am făcut? Ce s-a întâmplat? De la hard reset-ul ăla să fi bușit ceva, bag celălalt. Îl bag pe PS4-ul ăla micuț. No signal. Iau alt cablu, îl bag, semnal. Pe un monitor. Semnal pe al doilea monitor, semnal și pe televizor. Și zic, bă, e clar. Iau cablurile alea două, le bag, nu. Iau cablurile alea, mă duc la sistemul de teste.
Le bag și pe alea și atunci m-am liniștit. Ușor de tot m-am liniștit. Nu mergea niciunul. Am început să hâțând de cabluri un pic așa de la încheietura mufelor. Ba era semnal, ba nu era semnal, ba nu era. Bă, zic, băga mea și picioarele astea și mâine. Asta după o oră și jumătate după ce am terminat de filmat. Timp de o oră și jumătate, pur și simplu, am stat pe marginea biroului și încercam să mă gândesc ce am desfăcut, ce am stricat, unde am băgat șurubelnița, poate, dar zic, da, a mers, dar de ce nu mai merge acum? La un moment dat, la televizorul principal, cel pe care îl știți cu toții, m-am dus frumos și am ridicat un pic de cablu, nu de mufa cablului, de cablu. Și atunci a apărut 1080. Și zic, ca Paștile și grijania ta asta și mâine. Iar astăzi am avut o zi de-a dreptul bestială. Azi a fost program administrativ, băiatul aici de față s-a apucat să facă curat și pe un studioul de live-uri și pe un studioul celălalt și am tăiat la cabluri HDMI, mâncava și ochii voștri, vreo 7 cabluri HDMI. Răzvan făcea, zice, ce e cu aia? Ce faci acolo? Zic, tai cabluri. Dar de ce? Pentru că nu sunt bune. Păi și ce facem? Avem destule cabluri. Zic, cablurile de la cameră sunt funcționale. Zice, de ce nu le-ai desfăcut? De ce nu le-ai folosit pe alea? Păi zic, ce dracu, să mă cocoț pe sus și să încep să trag de ele, ești nebun la cap? M-am liniștit în momentul, vă dau cuvântul meu, domn, am ajuns acasă cu morcovul, cu tucul iepuraș, am pus PlayStation, l-am conectat la placa de captură, când am văzut că dă semnal, am fost și atât. Exact cu foarfeca. O foarfecă de mă enervase și foarfeca aia, că aia nu tăia ca lumea. Și zic, ce fac? Bacatărul, dacă mă tai, că și așa m-am mai tăiat. Iete, acum vreo 4 ani de zile, asta a fost mai mare, a fost cam așa. Și a fost până la ca lumea. Zic, dacă o fac nefăcut acum, dacă mă blesteamă cablurile alea, fie dracu de veveriță turbată, ia taie-te singur. Și am zis, iau cu șficul, le tai pe toate. Și am luat șficul și am tăiat toate cablurile care nu erau, nu dădeau semnal de nicio culoare. Nu conta, n-a contat. N-a dat semnal pe un sistem, harșt, l-am tăiat. Fără niciun fel de discuție. Însemna că sunt cabluri proaste și aia e. Sau satârul pe ele. Bre, te-ai dus prea departe. Te-ai dus prea departe. Lasă-mă, nu m-am gândit. Chiar nu m-am gândit. E prea... Tai-tai, dus prea tai-tai. Bă, trebuie să ne întoarcem la duduia lui. Măcar unul din cele 3 procesoare, eu mi-aș dori 2 procesoare să le zăpăcim în seara asta. Da, vedem ce se întâmplă și cum se întâmplă. Le-am dărâmat cotețul la ăștia aseară. Ce m-am mai bucurat. Maxim m-am bucurat. Măcar bancurile de ieri și cotețul ălora a fost bine de tot. Bine de tot. Le-am zăpăcit cotețul. De-aia eram mega ultra șucărit aseară în Arcade, de-aia eram ultra șucărit și stors, pur și simplu de puteri. Sincer, nici nu știu cum am ajuns acasă cu mașina. Nu știu cum am condus. Știu dacă era ceva, Doamne ferește. Doamne ferește. În fine, aia e. Ce? Vreau laptop pe la video de 16 GB dedicat, dar nu găsesc sau știi cumva unde este? Păi nu găsești cu 16, găsești cu 12. Adică 3080. Nu găsești cu 16. Chiar nu. Unde pui mei? Laptop. Gaming trebuia, ce bou sunt. Laptop de gaming. Stai un pic și după aia ne apucăm cu amândouă mâinile. Ba da, găsești. E cu 16 și cu 12.
Ia să vedem, cu 16 găsim. Direct, e ceva disponibil. Pe cum să nu fie bre disponibil? La ce te uiți? 3080, are 16 GB. Da. Uite bre. Stai să văd dacă reușesc, da, dar nu cred că reușesc. Sunt bou la ora asta. Bine, eu sunt bou de fel. Jumătate de sacoșă. Uite bre. Uite bre. Cum să nu fie? Uite cu 16 GB. Ia uite. Ia uite. Ia uite. Ia uite ce scrie aici. 3080, 16 GB video dedicat. 3080 Ti, 16 GB video dedicat. 3080 Ti, 16 GB video dedicat. Sunt, cum să nu fie? Uite și de la primele 4 sunt de la ASUS, Acer, Alienware. 3080. 3080. 3080. 3080 Ti. A, da, mă, asta e 17.3, asta e, ok. Da. Adică, păi, de un salet, bine, decât modelele astea sunt cu placă video dedicată de zi de 16 GB. Iar cu 12 sunt modelele cu... Modelele cu 6000 de la AMD, cred. Da, 6800M, 6800M, 6800M. Astea sunt cu 12. Păi bune, hai de un să alegi. Ce naiba? 8 GB sau 12 GB în jocuri? Ce bre, ce e la noi pe site e decât cu 16, Gabi. Sorine, despre ce vorbești? 8 GB sau 12 GB? Placa video? Și 8 GB e suficient. Să ai placa video, să ai memorie dedicată. Ok. E sunet? Cred că e sunet. TI este o prescurtare a ceea ce a fost odată pe timpuri Nvidia GeForce Titanium. A rămas această denumire, dar varianta prescurtată, practic aia îți spune ție că acel model este mai performant decât modelul de bază, dar mai puțin performant decât următorul model. Exact cum zice Gabi, o variantă mai puternică decât modelul de bază, adică o variantă mai puternică decât 3080 normal. Da. Bun. 2640 toamna. Unde puii mei? Aici? De memorial. Pot să dau... What? De ce nu pot să dau... De ce nu pot să dau teleport aici? De ce nu pot să dau teleport aici? Uite cotețul alora. Unde l-am dărâmat. Deci... Travel. Ah, pentru că nu am travel. Și nu e niciun vânzăcios pe aici să mă ajute și pe mine? Domnul Campfire. Nu domnul Campfire. Ăștia aveau. Bă, de ce nu-i fi cumpărat eu de alea? Crezi că pot chema un Uber? Da, bre. Arunc în toată lumea cu cabluri HDMI, dar în toată lumea arunc cabluri HDMI bune. Băi, de ce n-am luat mamă în cava și mă duc până... Tot e... Mă duc la ăștia.
Mă duc la ăștia. Băi, cotețarii. Vă mai e... 128 e mai bine decât 2000. Mai facem o... Bă... Coteț? Mai fi cineva aici? Să vezi că nu mai pot să mă intui. Ba, ba da. Use lift. De ce? Să mă spânzur cu ele? Ce să fac, nene, arcade? Anoc. Taceți. Trade. Resources. Buyback. Tools. No. You know my stock? Return when you need it. Taci acolo. My stock will be here next time. You. Anoc. Zici ce ai de zis că îmi bag piciorul. Tools. Nu. Nu. Pure Hunter Bow. Trebuie asta. Fire Hunter Bow. Sharpshoot Bow. Cum draci nu le-am văzut pe astea? Fire Hunter Bow. Păi am nevoie de așa ceva. Cumpărat. Și sharpshooter ăsta. Și hai să vedem unde e. Very rare. Bă, ești nebun, de unde cumpăr sculătoare de aia? Taci acolo. Asta ce zice? Nu vreau niciun pitmaster, lasă-mă în pace. Pleacă. De unde, băi? Phoenix. Zi, frățiorul. De unde cumpăr? Fast travel free. Băga mea și picioare. Ok, am dat save ca să știu. Aia e. Nu am nicio veste pentru că am răbdare. Că mă sună, nu sunt din ăla să mă apuce nervii. Ia uite, bă, nu mă sună ăștia, l-am trimis de o săptămână și nu știu nimic. Știu foarte bine care e situația la ora actuală cu tot și stau cu minte în banca mea. Ia uite-le. Cleaving Sharpshoot Bow. Ăsta mă interesează în primul și în primul rând. Vreau upgrade pe el. Burning enemy damage 10%. Bă, nu contează. Level 1. Level 2 ciuciu. Nu face nimic. Ăsta. Cred că tot o singură. Vrea de 2 ori. Mamă, ce de matchmaker are ăsta. Vrea și a 3-a oră. Și cam gata până aici. A 4-a oră deja e prea mult. Și acum ne ducem frumos în inventory ca să le echipe. Echipe, fraternite, egalite. Fire. Equip. Și îl punem aici. Și sharpshoot, îl punem aici. Și aș renunța la ăsta. Sau nu? Weapons. Unde? Cum le-am pus? Ăsta este pyro. Edit coils. Increase damage dealt while concentration mode. Ok, ăla e bun. Knockdown. Impact damage. Impact damage, că e fire. Ok. Mai pot unul? Da.
Și pun și impact. Nu! Nu poți. Ce-mi scăpun? Stagger pun pe asta. Iar pe sharpshoot o să pun... What? Sharpshoot. Și pe sharpshoot o să pun ăsta. Ok. Cel mai fericit. Și te fac. Ca să nu faci. Mai dat o dată save ca să fie tot în regulă. Suntem pe hartă unde trebuie să fim și ar trebui să pot să fast travel. Free. Unde? Aici. Deactivate travel. Este, bă, băiatul. Gata, 3000 de metri până la cotețul ăsta. Mai bine nu. Da. She's with us. Let her pass. Outlander, Chief Nu, bre, Acaro nu and sunt Marshal parcă trebuie să Cotallo aibă await you funcție within. care să... Nu, stai așa. Nu-ți încarcă. Dar poți să cumperi un dummy battery. Dummy battery-urile le pui în locul bateriei și cablu îl bagi în priză. Gen. Dar pentru ce să folosesc alea neacostii? Jimmy, nu. S22 nu mi-a trecut prin mână. Aștept într-o săptămână, 2 maxim să ajungă și la noi un S22. La ce să folosesc bețișoarele alea? Da, știu. Doctorii spun foarte clar să nu folosești bețișoare de alea. Știu, dar așa sunt ele în pui mei, adică că doar nu te scobești în nas cu ele. Pe bune, zici mie că poate... Bă, poate am greșit. Starting soon. Once it's done, I'll be able to access the chamber below Hikaro's throne. And ether. Speak to the chief when you're ready. Thanks you. Până mai obișnuit eu termin jocul. Unde e Chief? This must lead to the arena. Ce trebuie să mă bat cu cineva? De ce It's trebuie? another part of the ruins. Turned into a fighting De ring. aici erați cu spatele. Iar vis-a-vis de Windows 11, Windows 11 eu l-am pe laptopul ăsta care fac streaming de foarte mult timp, de ceva timp, pardon, și sunt foarte mulțumit de cum merge. Aloy, it seems you've had to move mountains to bring the Sky Clan to heal. Literally. Cotallo helped. Yes. Tekote reprimanded for all the clan to see. You both served well. But now the cool route is at hand. Some have come to compete, others to bear witness. They know Regala will come for me. Pe bune? I'll do whatever it takes to hold up my end, as long as you remember yours. So what's the plan? Cotallo, There are only two viable ways to attack the arena. Through the throne room you just passed, and by the trail on the north end. We've set up barricades at both. But if Regala means to assault the cool route with machines, she will have to attack by the trail. you will join our defenders there. Hold the line, and I'll have my marshals. You will be free of my service and receive your reward. Make whatever preparations you must. Once the cool route begins, you must see it through. Fii normal. I know where I'll be. What about you two?
I will be here with the chief, where I belong. Should the fight reach us, we will take the blood owed for our fallen. If it comes to that, the defenses will hold. Nu sunt încă I need a little more preparat. time. Fine. Trebuie să-mi fac săgețile, am uitat de săgeți. Am uitat să-mi fac săgețile. Am toate săgețile. Băi, dar avem și nevoie de... No! Stai cu minte că-ți trag două de vestele verzi. Un workbench. Avem și noi un workbench pe aici. Avem pe dracu să ne ia. Ăștia n-au auzit, mă, de workbench. Ia uite și pe a mea. De la Hoya Exhibit. Am fost, le-am văzut, mulțumesc. Sau nu? Ba da. Haide mă, fie ce-o fi. Maresfield, te salutăm, dragule. Bine ai venit. O luăm pe sistemul bielă manivelă. Prietene, hai să ne batem. Dă-mă în puii mei. Ready? Hai. Steady. Let's get started. Haide. Let's get this over with. Good. Hai că am nevoie de... You'll find Deca at the north barricade with the rest of our defenders. Strike true as the 10. I'll see you when this is done. Mă, dar ce ai de vorbește așa cu mine? Sărăciu. Uite-l pe ăsta trebuie. We'll assist Marshal Catalo regarding the chief. Dă-te la o parte. Nu poți trec. We all have our orders. We'll see Dă-te the la o coup parte. route through. The coup route will start as soon as the chief gives the order. We'll assist Marshal Catalo regarding the chief. Ce, mă? Deci de ce nu poți trec de... We all have our orders. We'll see the coup route through. Bă, The challengers will soon enter the arena. Join Deca at the north barricade. păi și cu coborât de aici. Stai așa. De ce dracu pui atâtea întrebări, Madalina? Dacă o să săr... The coup route will start as soon as the chief gives the order. Bă, trăiți-ar ție familiar, lasă-mă să trec de te pui mei. We'll assist Marshal Catalo regarding the chief. Nu vreau să dezertez, da? Aș putea să fac o șmecherie, vreau să văd dacă merge. Băi, și nebun. Honor and strength. You're watching history, Outlander. Let the challenger's blade speak for them. I hear one. Haide mă, deschide-te. Pouch upgrades. Ce e ăsta? Precision. Vreau. Upgrade. Atâta. Asta ce e? Nu vreau. Outfit upgrades. Uite-mă pe scufița roșie. Mi-aș plăcut să pot să și învăț un pic, adică... Ce-mi dă aia în plus față de ce am? Aia e scufița roșie și asta e scufila mocie. Heavy weapon. Stealth here plus, low health regen. Altceva, un coteț mai ceva aici. Adevărat e că am avut odată probleme cu una din urechi și doctorița mi-a recomandat să nu mai folosesc alea, ci pur și simplu să folosesc apă oxigenată.
Mai că mai am avut probleme acum vreo câteva săptămâni cu una din urechi și cu apoxigenată am rezolvat problema. Mark to store. Ok, haide mă să mergem cu deja mă stresat. That lowlander can test This will be a real show of strength. If Regala wants a fight, she'll get one here. De ce nu pot să cobor? What's she doing? The rebels It's clear will find Hikaru her. isn't afraid of Regala. Mr. Cote, with his thugs, of course. Look, comrades. Chief's champion. What an honor. Easterner. Didn't think the ți-am Sky cotețul, ție, Commander prostule. himself would be joining us today. If there's a chance my challengers will be facing Regala, it is only right their commander join in their fate. Or maybe you need to save face after what happened at the bulwark. Careful now. Sometimes sharp wits bring out sharp spears. I'd save my spear for Regala's troops, if I were you. Ți-a dat-o prostule, a doua oară, a treia oară. De data asta n-a fost la coteț. Ok. May your blade be bright. Asta nu e totul. My blade fights with you. Bă, dar de ce nu pot să... Ok. Am Okay. căzut cu o cizmă. Hikaru's defenders should be at the end of this trench. And look, Piatră. Bă, mi-aș we putea are not să alone in this fight. am venit pentru casă. Pentru... E puțină durere de creier. De ce mi-arată că trebuie să mă ca acolo sus? Pentru că e scara aici, boule, de-aia. Prostule ce ești. Haide. Focus on the machines. Take them down. And Regala's forces become no different from our own. Yes, Chaplain. Watch each other's backs. Charlie? Chaplin? Dismissed. Our soldiers are ready. They will defend the cool route Are from below. grenăzi pe ea, ia uitați-vă. But from above, Not bad. Where did you get it? one of our squads ripped it off a fallen machine. The honor is yours. Regala may have her tricks, but you will show her our teeth. Dana! The cool route is upon us! Our struggle demands new blood! New leaders! Release the quarry! Challengers, approach! All who take down a machine shall be named Marshal. Remember the 10. Strike from the air as they did and seize your glory.
Cocoșilă. Ce? Nu ar fi mai folosit asta, nu? Hai că vom merge pe clasă. Nu mai am weapon, lasă-mă în pace. Hai, uite-mi cum. Spatha asta aici. Repede. Cornete ar merge. Cornete, mă, nebunule ce ești, nu cornete. Zăpăcitule ce ești. Saltare de saltare tuturor. What is that? I don't know. Hold the defenses! Go!
A venit vaca aia. Băi, Get to the weapon! If I can draw that thing close, open fire! Eve? Hey! That's right, over here, you big worm! Stay down and catch it to Regala. Hopefully the Dunok can fire a few shots from that ballista. Weak? Hold on, Captain! We're reloading! Uai de capul meu. Aoleu, poate aia să vedem toată ziua. Păsările! Au, pleacă, pleacă.
Au caca. Ia uite, mă. Haide, mă! Power Pass îți permite să faci un caracter level 50 302. Ce vrei tu? Și o să fie disponibil în vern. De capul meu. Aoleu. Fugi. Haide, mă, curentata lui tata. Nu mă știu, trebuie să învață să mea și piciorul. Bă, dar aia chiar nu mai trag acum, m-a lăsat singur aici. Bine, Costine, bine, ok. Aoleu, nu. Du-te. Bă, m-am prins.
Au. Am scuduit-o prea mult în cauza de controller. Ce repede puteam să-l fac acolo, băga mea picioare, nu mă dau seama. Am greșit-o de 2 ori. Bine, de mai multe ori. Regala went after Hikaru and Katalo. I gotta get to them. Oh, ai răbdare un pic, că trebuie să iei tot ce-i pui aici, că ești varză. Nu mai avem nimic, de niciunele. Nici coacăze, nici... Here they come! Cine? Ce spune? Cine? Champion, get to the chief! Acum. Get to the chief! Fugi, lasă naibii ce ești. This isn't finished! I'll be back with everything I have! And all who stand with Hikaru will be run red. At attention. You fought well. Proved yourself against enemies both metal and flesh. I name you all Marshal. Your first order is to secure the arena from any remaining rebels. Go. I failed. I should have finished Regala. But now she'll be back with more machines.
stronger than ever. I'll do what I can to help. No, you've done enough. Far more than our bargain called for. When we first met, you spoke of your true mission on which all depends. I wasn't certain if I believed you then, but I believe in you now. So leave me and get to your task. What will you do? Tend to the wounds. What you need is there. Take it. Your deeds today will be remembered like those of the 10. Bă, ești nebun. Ce frumos. Hai, gagică, o să vedem. This is it. Ethers. below. Ethers. What is this place? A căzut Madalin. There. That console. Come on, Aether. Time to go home. Dăm cum se numește și îl caut. Lasă cum se numește și caut eu. Elizabeth Sobek. Salve, Kilo. Alpha Prime. Master override activated. Restoring Ether subordinate function to original code. Got it. Now to get this back to Gaia. Dar nu mai bine mai stăm un pic pe aici să vedem poate mai e ceva. The visions in the grove have changed. The words of the 10 are not clear to us. Servers. Here. This must be the vision that Chief Hikaru saw Servers. years ago. All of the visions are changed, and this one just arrived. More servers. Da, e deosebit. Jocul ăsta chiar e deosebit. Aloy, here. Let's talk. A, sus. Ok. Please, Aloy. Come here. Nu, și acum încearcă pe cât poți să nu scrii de 7000 de ori. Please, Aloy. The visions throughout the grove are different now. And this one, it just appeared. Is this your doing? Visions have changed. That's the one that inspired Chief Hikaru. More testimony of the old ones. Mulțumesc frumos, Kilos, dar meu să sănătate. Hai cu vinul, lasă vinul. Tră. Hear now the words that reunited a people. Following the tragic events of the war, Anne Faraday, the chief architect of the reconciliation effort, addressed a nation in need of hope. If we look into the future, the lens of the recent past, our fears loom. Wars waged against machines, scarcity of food and water, storms that drive us from our homes. But true courage means facing those fears with conviction instead of cynicism. Leading the peacekeeping effort with these brave men and women, these marshals of the new Southwest, has strengthened my conviction that when we are united, we can overcome any threat. Join me. Join us in that conviction as we strive for a nation and a world without want or war. Salve, Radu, te salut. În câteva fraze, cât adevăr s-a spus
acum în ceasul al 12-lea ne dăm seama cum greșim. Reporting for duty, Commander. I'm coming with you. But Hikaru needs you. Because of you, he has new marshals. And a rallying cry the clans cannot ignore. So I will stand with you on your mission. Give Hai că dau radele o să las la sfârșit. La sfârșitul live-ului. It is what I choose. How can I say no to that? Zoe, there's someone who wants to join us. I need you to meet him in the foothills and guide him the rest of the way. Will do, Aloy. Go to the mountains, west of Plainsong. A friend of mine will meet you on the ascent. I'll join you when I can. A friend of yours? Văd că nu te oprești. Should be interesting. All right. I need to get Ether back to Gaia. Okay. Seems like capturing it did something to the other holograms too. Might be worth checking out. Te-am rugat frumos să nu mai faci spawn, să ai și tu răbdare, să scrii mai rar, poftim. These challengers had better take this seriously. Trebuie un save. Aloy. Da, A bă, word, puși. if you will. Ok, hai, zi ce vrei. Blood of the Ten, Aloy. Regala denied. The truth of the visions revealed. I doubt you have enough skin to mark all your deeds. We'll just have to remember them then. Nu o să schimb absolut nimic Thanks to you, din introducerea the și chief sfârșitul still live-ului. lives. La And mijloc hope o să se remains. schimbe jocul pe care îl But that's jucăm. not why I wanted to speak with you. I need a favor, Melodia o să rămână. a personal one. My grandson, E una care Cavo, place comunității și o să is rămână. not counted among the dead, which means he must still be with Regala's remaining forces. He was taken prisoner. No. He joined them willingly. Like many young soldiers who seek to mark their skin with distinguished deeds. I must search for him. Convince him to come home. Chief Hikaru cannot spare any soldiers for this task, so my blade is alone in this. Unless you'd be willing to join me. I know it is much to ask after all you've done for us. The Cavo is the last of my blood. If Cavo joined Regala's rebellion of his own accord, will Hikaru let him back into the tribe? The chief knows the value of mercy and the toll of unending bloodshed. It's the rest of the tribe I'm more concerned about. They won't quickly accept someone who betrayed them. Even with my support, it won't be easy. But you have to try. Finding your I'll help you find your grandson, if I can. Where do we start? A while back, our scouts reported Cavo's squad left one of Regala's outposts in the hills to the south. S-ar putea His grafica squad să never schimb, returned, de la intro but the la scouts melodia o să rămână also acolo. spotted one of our own being held captive there. So we'll start at the outpost. If we free the prisoner, maybe they'll know where Cavo's squad went. Shall we head out? Nu, așa mai vagă idee. I have some other things to take care of first. I can meet you there. Da, păi este. I'll wait for you on the hill crest, southeast of the Este grove. și We'll make our way to the are o outpost from anumită there. Until then, strike true. însemnătate. Dacă sunteți atenți la versuri, What brought this up? Honor and strength. With everything that's happened, I feel like I need to do more. For the clan, the place tribe. like home. Okay.
I'll join too then. Mă, dați-mi și mie un de la un salvacios. Vreau un punct de salvare. Ok. Încă punctul de salvare ca să putem să dăm tilipoare. Aba. Nu, mă. Să trăiască domnul tău. Vă salut cu deosebit respect. Să vă pregătiți că săptămâna viitoare o să ne apucăm de Lost Ark. Câteva zile. Nu vă gândiți că o să transform canalul așa peste noapte și o să devină dedicat Lost Ark. Nu. Ok. Unde am venit, mă? Ce patru, Dumnezeule mare, ce cât de bun e. Foarte bun. Și ultimul e bun, să știți, cu toate că nu foarte multă lume a avut răbdare să-l termine. Yeah, like this? Oh, you're not waving a hammer around, Aaron. Try a gentler touch. And my big sausage fingers don't really do gentle, okay? Bring it back. Trace the line. To your right. Other right. Oprește-te, Cristi. Oprește-te că îți dau timeout. I just saw it. It's the one Aloy found up north. Gotcha. They call it a concussion beat party or something. Yeah, now that's music. Aloy! Erend, you're all better. And you're here. Varl said you might need some help after all. Doing, complicated things. We still have much training to do, of course. One does not become hunter in a day. Each seed grows at a pace of its own. Doesn't mean it won't bloom. You should know your Tanakh friend arrived. Catalo. I heard their warriors drink people's blood. I want to sleep with one eye open. I think he's seen enough blood for a lifetime. I showed him to one of the rooms. He seems to appreciate the privacy. Looks like you've got things under control. I should get this to Gaia. Right. We'll keep on training. Catch up as fast as we can. I'm seeing glyphs in my dreams already. Well, while you've been off gallivanting around, I've been working with Gaia to find out more about the land gods. So from where I'm standing, you're in need of some training. Come along. Ești nebună. Oh, okay. Nu spre nimic. Lasă-i pace să se giugiulească. Well, they didn't have two left feet like I do. Welcome back, Aloy. Bună. When you're ready, please merge ether with me. Afterwards, I must discuss an important matter with you. Ups, nu-mi place cum sună. So, what did you want to discuss? While you were away, I received an unusual transmission on my dedicated Aletheia frequency. Aletheia. That's one of the sub-functions you couldn't detect before. Yes.
The transmission occurred so slowly that at first it seemed like an accidental blip of data amongst background static. Once I noticed this irregularity, it took some time to collate the complete message. Coordinates. Where does it lead? Hey, Titi, good morning, first look. A word of caution, Aloy. It is Nu mă interesează, Jimmy. genuine. Sincer să fiu, nu mă interesează. Chiar nu. Or something else. You don't think it's actually Eleuthia? Nu pot. I am uncertain. Nu pot. Adică What's jocul a SOS? fost un pic criticat de către unii și cei care au zis că e Dark Souls cu alt skin. În momentul în care producătorii au văzut că toată lumea a început să șovăie, au apelat la tot ce înseamnă streamer și influencer nou. Cel mai mare a început să joace Elden Ring ieri. E vorba de PewDiePie. Pui mei, e efectul de turmă, Jimmy, pe bune. E o chestie pe care eu nu o suport și despre care am tot vorbit. Nu e ok. Eu vreau să joc ceea ce îmi place mie. În momentul în care simt că e ceva în neregulă, nu mai joc. Dar știu. Toată lumea, toți streamerii mari joacă Elden Ring și încă o dată spun, mă uitam la Răzvan ieri. Răzvan s-a uitat la PewDiePie, era live și juca Elden Ring. Either Eleuthia is in trouble and sent the message hoping you were out there. Eu nevoia să-l joc. Or someone else is trying to get Poate us to să go to joc these la un moment dat și pe coordinates, ăla. Cine pretending to be știe? Eleuthia. That is my conclusion as well. Din păcate, eu nu sunt de acord cu chestia asta. Nu sunt de acord cu chestia asta. Poate că săptămâna viitoare vreau să joc Lost Ark. Peste 2 săptămâni poate vreau să încep alături de voi Devil May Cry 5. Pui mei, nu știu, e o chestie. Sunt niște jocuri pe care le-am jucat un pic în momentul lansării și după aia le-am lăsat deoparte. Poate că la un moment dat, când nu o să mai fie nimic extraordinar care să-mi atragă atenția, o să-l dau dracu. Adică, uite ce-am pățit cu Dying Light 2. N-am mai pus mâna pe el de atunci. Și știu foarte clar ce au zis toți. Solo player, solo, dacă îl joci, e ok. Dacă îl joci co-op, e nenorocire. E nenorocire. De asta s-ar putea de foarte multe ori aici să vină cineva și să zică: bă, dar ce joci asta? Că acum 6 luni. Atunci vreau eu să-l joc. Atunci. Chiar dacă mulți dintre voi ați văzut review-uri, ați văzut gameplay, atunci o să simt eu nevoia să-l joc. Lost Ark am vrut să-l joc în Day One pentru că e un joc ce mie mi-este foarte drag și povestea în sine din Lost Ark e foarte dragă. Le-am eu pe astea cu magiile, magicieni și alte nebuni de genul ăsta, dar n-a fost să fie. Aia e. Alright, I'll go to the coordinates and check out the source of the transmission. Nu mi se pare, nu, chiar nu mi se pare ok. No way. First look. Ce-mi place comentariul lui Titi. Good morning, first look. Good morning to you too, sir. I concur that you should not investigate this alone. What if it's a trap? Of course it could be a trap. But if it really is Eleuthia, then it's in trouble, and I need to bring it back. Don't worry. I'll be careful and... We're coming with you. No. Fine. Go grab your things. We'll wait for you at the west exit, in case you need to upgrade your gear. Complete main quest, Cool Earth. Și main quest acum ce? Nu, tocmai asta e ideea. Așa am zis-o de nenumărate ori. În momentul în care cineva vine aici, e nou, nu mă aștept să
Mamă, cât de tare e Madalina asta. Nu mă aștept la lucrul ăsta. Mă aștept la critici. Bă, da, de ce joci ăsta acum? Bă, da, de ce? Dar, pe de altă parte, aici e mai mult decât un loc în care să te destinzi. Este un loc în care să-ți faci prieteni și este un loc în care să-ți faci... Eu așa consider. Dacă cineva îmi spune contrariu, bă, că nu e așa. Ba da, pentru că am să... Trebuie să scap de asta. Am să fac tot ce îmi stă în putere ca această comunitate, indiferent care e 2000, indiferent că o să aibă 150 de catralioane de... Nu mă aștept la așa ceva. Că va crește și va avea mai mulți membri, o să fie curată. Asta vă garantez. În momentul în care cineva o să vină și o să-i zică cuiva ceva de pe chat sau mie, în secunda 1 zboară. Chiar dacă este, nu știu, abonat, chiar dacă a fost o perioadă membru sau, pui mei, a donat. A zburat în secunda 1. În momentul în care s-a luat de cineva. S-a luat de cineva din comunitatea asta și a vorbit, l-a jignit, vorba noastră, nou descoperită, marș la coteț. There she is. You ready to head out? Nu, niciodată. Niciodată. Let's get going. Let's go. Look at us. 3 battle-hardened badasses forging into the unknown. This ought to be good. Credeam că vine cotalul și zice, hei, am ajuns. Ia uite-ne și pe noi. This distress call had to be up a really steep mountain, huh? Vermin. Da, cu aia, cu aia. What the hell? What the hell? Într-un fel, m-am gândit că așa o să se întâmple, pentru că o să ia arma. Fugi, gagico, repede și ia arma. Burrow, see if there's anything over there. On it. We'll check out the battlefield. Let's start with that zenith. Well, there are obviously more zeniths than we know about. Pleacă, pleacă. Can't believe you fought one of them. Almost didn't make it. Whatever the rebels did, it took down her shield. But why was she here? I can access her last communication file, but I'll use my focus to scan the battlefield too. What about that crazy weapon the Zenith had? The cold distract me. It looked like she can make it come and go at will. Oh, ce urât a fost aici. But it's gone now. Dialogul, monologul. Well, go do your thing. I'll wait here. Bre, arma, ești proastă. The Spectre had instructions to assist recovery of the asset. I wonder what this asset is. Beta, ești nebună? What a mess.
Hai că nu cred că mai folosim noi săgetuțe. Ce e asta? Dart gun. How do you like me now? What the fuck? Ești turbat? Arunc-o, că n-ai ce să faci cu el. Rebels, ASUS ROG Strix G732. Weapon's still hot. I need to know how it worked. But I'll have to check on it once it's cooled off. Weapon. An Oseram with a focus. Looks like he was sending data on the weapons somewhere else. Looks like the rebels camped here for a while. Are they watching this area? All right. I think I have an idea what happened here. I better get back to Erend. Stai, păi nu ne mai uitam la armă, ești bleagă? Nu mai puteți să te uită la armă! Trebuie să mă să-mi iau apă, că m-a luat, mi se cască. Nu mai vreau niciun telefon, am două telefoane și îmi sunt de jos. Un Mi Mix 3 și un Xiaomi 11 5G or something. N-am nevoie de altceva. All right, she who sees the unseen. What did you find out? This was a carefully planned attack. I found camping gear up there. The rebels must have been staking out this place for at least a few days. They were waiting for the Zeniths to show up. All so that they could test that weapon. The Zeniths have a personal shield that makes them invulnerable, but somehow the weapon got rid of it. The Oseram that was operating it was sending data on it somewhere else. It was probably just a prototype. I've known tinkers that do that. I'd do a little trial run before breaking out the real thing. Well, I guess it's still a work in progress, if it blew up. She was searching for something she lost. Her drone had instructions to recover something called the asset. The asset? Is that the sub-function thing that you said could be here? Eleuthia? I'm not sure. Come on, let's go talk to Varl. Foi, dar aia avea o armă, mă. Era și shield și era și armă mai mult ca sigur. Și sărăcia aia nu s-a bagat mea și picioarele. Hai să mergem după ănea ca ei să guardă ăla. Pack's full, but my stash has room. Come on, Val. Mamă, ce gaură a dat ăla, that's what she said. That's a long way down. Something tunneled straight down into the mountain. Looks recent. Whatever it was, it must have been powerful. That Zenith the rebels killed was looking for something called the asset. I don't know what it is, but my guess is it's somewhere down there. All right, so we head down. Erend, stay here and stand watch. That Zenith isn't the only one of its kind. I don't want to be caught by surprise if the others show up. Contact us by focus if you see anything. Okay. Any trouble shows up, I'll call you. Let's go. Păi și cum cobori acolo? Ah, pur și simplu. Ah, ok. There's some kind of old world ruin down here.
You said the Zeniths have their own backup of Gaia, right? Yeah, from the proving lab. So maybe they were after Eleuthia. Found its hiding spot, so it sent the distress signal. Maybe. Încolo este, dar încolo... Nu, aici dacă... Zzz, ne ciuruie. Știam eu că o să găsesc ceva aici. Looks like some kind of data center. I might be able to access the facility systems from that console. Există scări sau ne aruncăm? Există scări. Camera asta seamănă pe locul cu alta de mai devreme. Așa blocată. Aia scana pe valve. Acolo e ceva. Transmitter. Și nimic nou. Ce e asta? I've never seen a transmitter like this before. Looks like it's self-destructed. This was a Far Zenith research lab. It looks like a lot of data was beamcast from here recently. From that device nearby. So Eleuthea's gone? If it was ever here, then probably. But then why were the Zeniths still searching for the asset? Let's keep looking around. De ce nu ți-a luat arma copilului? So, exploring another Far Zenith ruin. At least this one doesn't seem to have giant killer machines. Or anything you can blow up. Nu, e pe aici, nu trebuia să iau pe aici, dar am zis să încerc. Bar. Find anything that might tell us what the asset is? Report. I don't think so. Action tabel. Okay. Cred că am luat tot ce era de luat aici. Nu. All this stuff. Wonder what they were doing here. Well, knowing Far Zenith, probably discovering amazing things. For their own benefit. Yeah. That sounds about right. Hai că de sus aici. Și după aia trebuie să ne întoarcem. This place is huge. That's what she said. Some kind of storage room, maybe. Maybe the asset is in here somewhere. If it is, somehow the Zenith couldn't find it. Let's look around. So, how is Erend taking all of this? Really? Well, Gaia, the Zeniths, the Focus. It's a lot.
But when I caught up to him in the Daunt and said you needed our help, he dropped everything and turned around. Well, he's loyal. That's for sure. I'll stash this away for later. Jos o să trebuiască să mergem că mai are ceva aici. Și în partea asta. Nu. Acolo mai e ceva. Minge de baseball. Și mai e încă ceva aici. Nu. Ok, hai în partea asta. Ia auzi-l, mă. A ajuns și el acasă. Păi la ce bun? The control console. To access the storage units. Can it tell us if the asset is in one of them? Mai stai pe la serviciu un pic. Let's find out. Au. What code? Iară caut băgame. 236 containers in storage. Please enter the container number you'd like to retrieve. 236? Wasn't there a number in the distress signal? You're right. I should check the log. No quest. No. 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 Nici asta. Ce? Salve, Kent. Te salut. Log start. 3 de 1 data corrupted. Minerva Poseidon. Data corrupted, Prince in Zurich. Nu, 5, 2, 3, nu, 5, 2, nu. Nu are cum. Telemetry, coordinate self-destruct initiated, telemetry initiated. Spectre unit. De pui mea, mă. Text data point world. Data corrupted, tra-la-la-la-la. Băi, ce-am făcut? Scan clips. Nu. Deci dacă nu e printre astea, am pus-o. Nu. Nu. Astea sunt alte alea. Să moară bibicul, n-am luat ce trebuie. Eu cred că n-am luat.
Nu, nu am luat. Nu l-am luat. Du-te mă de aici. Băi, George, tu așa mă știi pe mine? Dar a rămas ceva. Whatever. Nu. Cred că nu l-am luat. Trebuia să mă duc în partea alta unde scria bar. Mi-a venit aici direct. Eu mai trebuie să mă mai duc într-un loc. Nu. Dă-te mă la o parte. Uite, pe aici trebuie să mă duc că aici n-am fost. Bă... I can grab this from my stash later. Aici am venit, dar am pus sărăcia aia. Ok. Ok, am prins pe asta. Pe care vreau să vin pe aici. Și să mă duc sus, vreau să mă duc sus prima oară. Trec pe aici, mai ușor. Să mă duc sus prima oară și sunt niște dude acolo. Ok. Lucrează să facă un coteț. Ce nu știi? Vreau să-mi facă mie un coteț. Aia vrea să facă. S-a gândit așa mult și vreau să-mi facă un coteț. Și când ne mai auzim pe Discord și toate alea, să zic marș la coteț. Și eu mă duc. Ce să fac? Face coteț. Aia. Nu zic eu. Nu mă, nene. Void. Asta ar trebui să... Dar nu pot să... De găini. Băi, unde e mondul ăsta?
Ne. De ce nu vrei să stai sus? Da, încerc așa o mare acusare. Trebuie să fie un loc pe aici, băga mea și picioarele. Și eu nu l-am văzut. Și mă chinuie talentul acum. Aici nu mai are niciun rost. Pe aici am venit. E foarte clar. Asta a fost de la McGill și nu e nimic interesant. Unde pui mei o fi logo-ul ăla nenorocit? Nu pot să-mi dau seama. Mă, dar dacă e după... Bă, ce stă ăsta chiar în fața mea. Aha, stai așa. Stai că e o ușă unde n-am fost. Aici n-am fost. Caca-macă, frate. Băi, am pierdut un loc. Nu se poate așa ceva. Am pierdut un loc, mă. E de pomană, unde dracu mă duc? Nu cred. 236 containers in storage. Please enter the container number you'd like to retrieve. Du-te în pui mei cât de bou sunt, de ce căutam parolă? Băga mea și picioarele. Cât de prost sunt. Containerul era interesat. Asset-ul nu era parolă. Paștele și grijania lui. Scria în ăla cu coordinatele de mi-a dat Gaia. Doamne, cât de prost sunt. Cine e? Beta? Da, e beta. Aloy. Looks like you.
It's you. Skin's like ice. Must have cut this from her head. But why? Nu, n-am fost atent. Hello, Elizabeth. M-am uitat la coordonatele alea, dar mai jos n-am văzut. Și ăsta, boul ăla de roboțel, a zis ce container, nu a zis enter password. I had hoped to find shelter with you, but if you're viewing this, I may be dead. Be careful when you take on Farsiness. They are ruthless, and they have Eleuthia, Artemis, and Apollo now. But at least I don't have the Gaia kernel to merge them with. Eu vreau 2 cotețe. You must succeed, or this was all for nothing. Good luck, and goodbye. Ce mișto. So she's still alive. We need to get her back to... Oh shit, they can fly? Aloy! Aloy, can you hear me through this thing? What's going on, Erend? 2 of those spectral things just fell out of the sky. One of them is heading down towards you. The other one's waiting up here. We're coming up. Stay in cover until I get there. You got it. Get her to cover in that room. Whatever happens, she stays with us. I'll protect her. I should prepare before the Spectre gets here. I can't let it get through to Varl and the clone. Here it comes! What? Ooh, ugly one, aren't you? I should scan that thing. See if it has any weak spots. Are numai că... That thing's quick.
banană de mine, a? Poaște de scutania asta. There. Are you okay, Aloy? Yeah, I'm heading up top. Stay down here with the clone for now. Got it. I'll follow once the coast is clear. Da, că e comandă. Băi, eu vreau pe mea și niște pene de struț pe acoperiș, acoperișul să nu fie în formă de V, să fie decât așa oblic un pic. Îmi pare rău. Back up top and deal with that other specter. I just hope Aaron stays in cover. Faza nașpa e că nu mai am să fac. Să-l iar cu sharpshooter ușor. Mai am surcele. Aaron! And the Spectre's dug its heels in. It's got me pinned down. Hang tight. I'm almost there. Just hurry. Ai răbdare, fast travel pe mine interesează, acid trap, smoke bomb, no. Doamne, să fie un film, un epic film. Oh, that doesn't sound good. I gotta get to Aaron. Am crescut cocoșul și a răsat cotețul meu. Aaron, I'm here. Watch out! That thing shoots down the center. Stay put. I'll see what I can do. The second you need me, I'm there. Spectre's not budging from that spot. I might be able to sneak up on it if I stay out of its line of fire. It's got some kind of shield up. It'll be a tough fight if I take that thing head on. A heavy weapon. That could help. Unde-mi puii mei? Aia de sus. Știu ce heavy weapon, dar unde puii mei e? Weapon. I could use it against the Spectre. Mamă, câta shield doar în toate voie, poate să fac asta de ore. Shield down! It's on the move!
need some ammo? Weak spots. You want me to handle this, Aloy? Oh, you want to fight the Vanguard? A venit îl aduc la care să fac colegii cât de cocoși. Nu, că mi-e rușine. Aloy, she's... Look, I swear I'm not drunk, but right now I'm seeing double. Long story, but it'll have to wait. She needs a healer, but we need to get her back to the base immediately. Right. Yeah. Well, what are we waiting for then? You two go on ahead. I need to take another look at that weapon. If I can figure out how that thing works, maybe the Zeniths won't be so invincible after all. My pack's full. I can get it from my stash later. Vreau să mai trag o dată cu asta, că pot prea penal. Bă, deci alea roșii vin de la Zenith. Alea roșii, tot ce înseamnă infecție vin de la Zenith. Fac aceleași drac cu astea. Imediat ne ducem și la arma vieții. Aici mai e ceva. Îmi trebuie crenguțe. Well, we'll have to worry about running out. Bă, deci jocul ăsta are de toate, are și stealth, are și elemente RPG și shooter și poveste, nu mai zic că e bestială. Înainte de mai e ceva pe aici. Da, sunt niște crengi și un medicine. Ce acu să ne uităm la armă. Facem, bro, facem. Ai puțin răbdare că e... No. Damn it. Well, it's better than nothing. What? Ce e asta? I need to get the weapon fragment to Gaia to analyze. If we can replicate it, maybe we'll have a way to defeat the Zeniths. Talk to Varen the clown, talk to check on the Gaia. clown too. Well, where's our guest?
We're in the maintenance corridor below the control room. Okay. Întâi de orice, trebuie văzute ce ați făcut mai aici. Erend? You okay? Huh? Oh, yeah. Mama, I mean, why wouldn't I be? E Because there's two of bestial. me now. Right, there's two of you now. Well, at least you seem to be handling it okay. I wouldn't say that exactly, but I'm trying. I guess you know what we're up against by now. Yeah, I'm not gonna lie. When Varl first told me those bastards come from the stars, I thought he'd eaten too many of those medicinal berries. Yeah, but I've gotten used to seeing impossible things, thanks to you. I just wish they weren't always trying to kill us. Yeah, you and me both. Your training. I see Varl gave you a focus. Well, it doesn't look as fashionable on me, but by the Forge, the things I've been able to see. Granted, a lot of them are bad, you know, the old world ending and such. I'm still trying to wrap my head around most of it, but I never really understood how you were ever able to find my sister back in the Sundom. And now I do, sort of. It makes me feel like I could be useful, you know? It takes some time, but yeah. What? Pe de ce mai? What you reading next? I saw Gaia added something to the archives about metal rods being used to harness lightning during storms. Guy reminded me of a cousin of mine. Thought he could trap lightning if he covered himself in Stormbird plates. Went up the tallest mountain in the claim to prove it. It ended like a lot of Oseram things do. With a spark and a boom. What are you working on with your focus? I'm still figuring out how to read stuff on this thing. Those two lovebirds over there have been giving me a hand. But to be honest, all the little symbols, they give me a headache. But I'll get up to speed. I promise. Foarte mișto e și caracterul ăsta. How are Foarte you mișto. settling in? Yeah, Varl's been helping me get the lay of the land, when he's not getting all tongue-tied. I don't know who makes him more nervous, that Gaia lady or our new Utaru friend. Well, what about the Vanguard? Aren't you supposed to be back east, ordering them around? I sent some of them back to Meridian with a message. I doubt Avad will mind me sticking around to help the savior of Meridian. So, you've met our new Tanakh friend. He's, quiet. I thought his people were supposed to be bloodthirsty maniacs. You shouldn't believe everything you hear. Yeah. Well, I guess if you trust him, so do I. Did you speak with Beta at all? She didn't really wake up till we brought her here. And when she did, I thought it'd be better if Zoe and Varl took care of her. No use crowding someone when they're in a state. Da, foarte mișto. I have to get going. Foarte Don't mișto go causing dialogul. too much trouble. Aloy, you're back. Yeah, I'm just, checking up on how everyone's doing. You mean after meeting someone who looks exactly like you, but isn't you, down in the basement? Guess this must be even stranger for you than it is for us, huh? A little. Varl said she may be able to help us in our mission, though. Maybe. Hai. Did Gaia tell you anything about the Zeniths? She did. Though it wasn't exactly easy to believe. To think that there are places among the stars where life can bloom as it does here. It is humbling, to say the least. And heartbreaking. That such life should be bent on destroying ours. Un coteț cu 3 pereți și o ușă și deasupra ei așa ca un acoperiș pe unde scoți o... E greu. What are you up to? Gaia was kind enough to put together a list of glyphs used by the old ones. She helped me decipher some of the data you've collected and showed me how to use the focus to help the process.
It's not easy, but it's been working so far. That's good to hear. E un coteț mic, dar totodată mare, unde adun toate veverițele și toți veverițoi. Gaia did say this place was built for us, so we could regain control of our lands with her terraforming system. Nurture them like the land gods do Plainsong's fields. It does strike me as odd that a place of life should have so much metal. Hi. What else have you been up to? I've been studying Gaia's seedlings, the subfunctions. I wanted to understand why one of them would do what they did to Fa. Imagine my surprise when I looked into this Hephaestus and found out it helped create all machines, our land gods included. In a way, the Utaru owe Hephaestus our whole way of life, as well as our current troubles. That's why we have to make Gaia whole again. Learn anything interesting lately? There's been much to read up on now that Ether has been reunited with Gaia. It's hard to imagine that machines like storm birds once helped heal the skies. I used to be terrified of them as a child. Thunder still brings chills to my skin. But everything Gaia creates has a purpose, no? Yeah. And if we can get Hephaestus back, she can get those storm birds in line. You've spoken with Kotallo? A few words. Tenakth don't have much use for us outsiders. You must have made quite the impression for him to offer his fealty. So you've been talking to Gaia? Yes. She was kind enough to take me through some of the history of the Old Ones, including their demise and the heroic actions of her creator, Elizabeth Sobek. I was surprised to see she was you. Past, but reborn? Not that I claim to understand how. You said you met Beta? Varl mentioned she was hurt. I thought I'd offer her an extract to soothe the pain. That was kind of you. I just hope she doesn't plan on staying burrowed down there like that. She looks like she's barely seen the light of day as it is. Asta că se duce fata noastră acum și... nu, că e prea mult, lasă. Your neighbors... Aoleu, poate nu le-am văzut, da, lasă, nu mai. I need to get going. May the land bloom in your steps. Doamne, cum e vorba asta? 2 e Gaia, 1 Violent Clone. Vreau Violent Clone primar. Hai să vedem ce fata noastră. Dar de ce a adus-o prostul ăla aici? Aloy! Glad you made it back okay. Du-te la o parte. She panicked after waking up and stumbled down here. I thought it best to wait for you. I'll talk to her. Hello? That's an awkward situation. It's Beta, right? My name's Aloy. What's wrong? Is it your injury? Simulacrum withdrawal syndrome. I don't understand. Sudden removal of a neurologically integrated data device. The brain, especially the cerebellum, goes into a kind of sensory freefall. Everything real feels unreal. Distant. Is there anything that can help? Do you have a focus to spare? It's primitive, but I can make it work. Și vă mulțumesc. În fiecare seară să vă mulțumesc pentru asta. Booting up. So, Aloy, I suppose you want information. About you and the Zeniths? Yeah. Why are they here? What do they want? How did they get you? But let's start at the beginning. I'm guessing they faked the destruction of their ship 1,000 years ago? That seems consistent with their behavior. They wouldn't want to be followed. So far, Zenith established a colony world after all.
yes, for a few hundred years, but it didn't last. Some sort of natural disaster rendered it uninhabitable. Okay, so the descendants of Far Zenith escaped a dying planet, and now they want to claim Earth for themselves? Not their descendants. What? Not their descendants. It's them. The same ones who left Earth 1,000 years ago. You didn't know? How can they still be alive? They don't even look... What did they do to themselves? I believe it's a combination of pharmaceutical, cellular treatments, and technological implants. And you? Does that mean that you're... I'm not like them. I was made. On the way to Earth. On the ship. I spent years studying in my training interface, all so that I could serve my function. Access and control of the terraforming system. But why? What do the Zeniths want with it? When I discovered the Zero Dawn system had disseminated into its subcomponents, I thought my purpose was to fix it. But I don't think the Zeniths want that at all. I think they want to wipe Earth clean and start over. So the Zeniths want to exterminate life on Earth. That's what Gaia and I concluded too. But why? Why kill everyone just to take over? When they took me on missions with them, I saw how they butchered the tribal people we encountered. They didn't seem to care about a rejuvenated Earth, so I concluded that they must want a hard reboot of the system. Then they can redesign it to be exactly what they want. Mass extinction for their own comfort? Who thinks like that? Well, without their Gaia kernel, they'll have a hard time doing that. The Zeniths needed Elizabeth's gene print to access Zero Dawn facilities. So they made you. Trained you. And you went along with it? They told me I was born to interface with the Zero Dawn system. When we reached Earth, I pieced together what must have happened to Gaia and her subordinate functions. That's when I started to realize I wasn't meant to fix Gaia. That they must have made me so I could do what their remote extinction signal failed to do. Reboot Earth, for their own benefit. So you know about the extinction signal? It was speculation, but the only logical conclusion why Gaia suddenly self-destructed after operating efficiently for centuries. Gaia would have only undertaken such a desperate course of action if it had detected a threat to life on Earth that was more dangerous than ceasing function altogether. I should have realized that she would also order the recreation of Elizabeth Sobek to rebuild her. Yeah, well, surprise. Băi, deci de când mă uit la jocul ăsta să-i găsesc ceva bug-uri grafice, ăsta este al 5-lea pe care îl descoper. Uitați-vă la umărul beta când 3, 2, 1 și umărul stâng, vedeți o țăpușă? E al 5-lea bug grafic pe care îl văd. În rest a fost perfect. Jocul e perfect. Și când se ridică, dispare. What else do you know about them? Acum nu e. Acum nu. They were Uite-l. some of the most affluent and powerful people on Earth. They controlled almost every major resource, every industry. Gerard commands them. Am mai He's fost the în one who pădure, am decided mai to fost set up două a base. chestii care mi-au sărit în The ochi. others, Eric, Tilda, Verbena, they resent his authority over them, but in the end they always do what he says. Eric. De asta stau și mă uit totodată ca retardatul la peisaje și la nebuni de genul ăsta. I know. Salve, Dominic! O seară bună și ție, te salut și eu. Toată stima și tot respectul. Zenith Base. You mentioned the Zenith set up a base here on Earth. O seară frumoasă Where să is ai it? și un weekend deosebit. Dacă ești acolo Whenever I had to go on și missions, te I was uiți la live, transported te inside of a bucuri Spectre de drone. I couldn't see anything jocul ăsta. outside, but I did overhear the Zeniths talking about it once. E genial jocul. They were discussing setting up a perimeter energy shield to repel the local fauna. I'm certain they have other security measures. Spectre patrols, machine lures. It must be impregnable. What's inside the base? Launch facilities, so they can shuttle back and forth to their ship in orbit. Plus infrastructure to gather materials and fabricate anything they need. Are there more Zeniths than the ones you met?
I'm not sure. I suppose there must be more of them in the base or back on the ship. For all I know, there could be more of them out in space, other survivors of the colony. Wow. You said the Zenith's colony in the Sirius system was destroyed. What happened? All I was ever told was that a natural disaster forced them to leave Sirius. I've speculated that it was an extrasolar object or cataclysmic seismic event. Or maybe even an abnormally violent coronal mass ejection from Sirius A. The Zeniths never told you any details. They said the only thing that mattered was that they survived. Noapte bună și ție, 1,000 George. years ago. Noapte bună. Serious. Câtă vreme, mâine-i Guess they sâmbătă. survived old age too. Adică, na, bine, după o săptămână ciudată, e posibil să How did you escape the clachez pur și Zeniths? simplu. Before the Hades Proving Ia, ce Lab, vrea I Vlad. never thought I'd get away from them. Even if I were to run, I'd never survive on my own in the wilds. But then I saw you. And I thought that maybe you could help me. So when the Zeniths pinpointed Eluthia's location in the biomedical research facility, I saw an opportunity. Opportunity to escape. You said you saw an opportunity to escape when you went to capture Eluthia. What did you do, exactly? Whenever I was taken out on a mission to recover a subordinate function, Aoleu. only one of the Zeniths would go Pringles. with me. Despre The rebels verita killed pânzură în secunda 1. outside the facility. But Baina's dead? How did they bypass her shield? I'm looking into it. But you were talking about your escape? Well, when it was time to use the Zenith's transmitter to send Eluthia back to base, I also sent the encrypted transmission. Then I distracted Verbaina long enough to seal myself in the ectogenic chamber, altering the facility's log so it appeared that there were only 236 containers. And the Gaia root kernel? I told them I could capture Eluthia faster if I had it with me, and they believed me. Well done. Well done. Și ultimul și cel mai important, că de-aia n-am lăsat ultimul, You your said you were origins. born on the way to Earth. In an artificial womb, I'm guessing? The Zeniths had an ectogenic chamber aboard the ship, an updated version of the one you found me in. They must have used a stored sample of Elizabeth's DNA. I doubt Elizabeth would have let them take her DNA. Do you know how they got it? That wasn't part of the archive I was allowed to access. Archive și cred You că said ăsta you e spent ultimul. years studying in a training interface. Was this archive you mentioned part of that? But only the parts I was permitted to access. Aristotle and Aspasia, the avatars of the archive, would assign me learning modules and evaluate my progress. Wait, those names. They were designed to be the virtual guides for the Apollo database. Before Ted Faro purged it. The Zeniths have a copy. So it still exists. And you got to learn from it. Only what was deemed pertinent to the mission. If I requested information outside of my parameters, my tutors would deny it. To have all that knowledge just out of reach must have been frustrating. Da. În jocul ăsta, ca și în precedent de altfel, All right, I think that's enough for now. Do you want to come upstairs, or... So how long? You know, your plan. How long before Gaius fabricated a machine army to defeat the Zeniths? How did you know? Optimal strategy, so? Well, I still have to get 2 more subordinate functions before Gaia is powerful enough to absorb Hephaestus. What? You don't have Hephaestus already? Gaia's still figuring out how to capture it. It's not confined to a single... To a single location, of course not! You didn't even know who the Zeniths really are. You were supposed to be further along by now. Coming here was a mistake. They're gonna find me. They're gonna find this place and take me back. This was all for nothing. They're not going to find us. Gaia's using Minerva to mask our location. What difference does it make? You're too far behind. We're never going to beat them. Everything. Everyone. They're gonna die. Hey. Calm down. You're here now, right? So is there anything you can do to help? I have certain knowledge sets. And given your state of progress,
Expertise you probably lack. Geoengineering, of course. Computer science, physics, biology, chemistry. Okay. Well, see if you can do something with that. Talk to Gaia. I'll check on you later. How'd it go? Her injury's not that bad, but I think she regrets coming here. Feeling might be mutual. I'll come back later and talk to her. See if I can learn anything. Da, e foarte complex și povestea este atât de bine spusă. Are niște ups and downs, dar e foarte bine spusă și e atât de amănunțit. E ce am zis în urmă cu vreo 3-4 zile. Fiecare NPC este un Wikipedia al vieții sale și al locului respectiv. Are foarte multă informație și de asta e mișto de asta e frumos să asculti fiecare dialog în parte. Da, jos pălăria, de unde naiba ideile astea, pentru că sunt de-a dreptul fabuloase. Foarte ok. Is your focus acting up again? That's fine. I can take a look if you want. Hey, you and Erend okay? Nothing some rest can't take care of. Are you okay? This beta thing, it's a lot. Even for you. Just trying to take it one step at a time. Fair enough. If you need anything, just let me know. Nu, farewell I should get back to the deocamdată. wilds. I'll keep an eye on Beta. Trebuie să ne ducem Make sure she's comfortable. la Gaia. Ok. Hai, Gaia. Haide, păpușă, zic că e măcar acolo 10% bine. În fine. Nebun. Welcome back. Hello. Ce pui mei e aici? Gaia, what is this? It is a control console for a drone-based imaging system connected to this dome. I will transmit the relevant data to your focus. Huh? So this Cyclops is a network of drones to monitor the deteriorating biosphere conditions. I guess it was meant to display on the dome, but the drones aren't connected anymore. If I find the drones out in the wilds, I could get the data from them, use it to reconnect them, and restore the display. Error. Drone offline. Ah, ok, când dai... Error. Data missing. Ok, am prins-o. Da, hai. Sărmâile... Doamnă. What the fuck? Aloy, I see we have a new guest. So now we know the origin of the transmission. Yeah. I also recovered this. The weapon it was part of somehow stripped a Zenith of its shield, but it malfunctioned and blew up. If we can recreate the weapon and improve it, maybe we'll gain the upper hand on the Zeniths. A moment, I will scan it. Complete. By combining the results with data from your focus, I can infer that the weapon was highly advanced, comparable to Zenith technology, but not how it worked. Did the explosion corrupt the data? It was only a catalyst. The moment the weapon malfunctioned, it appears a command executed to purge all data within its core. Ostensibly, this was to prevent the weapon's secrets from falling into enemy hands. Whoever designed this weapon knew how to cover their tracks. Silence. Based on your data on him, da, am uitat de that is my Silence. conclusion as well. And he's not gonna cooperate with us. Dar bineînțeles că nu. Well,
It was worth a shot. But that's not all. The Zeniths got Eleuthia, along with Artemis and Apollo. That is unfortunate. However, our original plan remains unchanged. Asta e bine. The two remaining Asta e bine. subordinate functions should increase my heuristic processing density enough to absorb Hephaestus. Right. One problem at a time. Well, I guess I better get back out there. I wish you luck on your search. Right. Thanks, Gaia. So I guess we won't be making use of Cylon's weapon. And now there is another clone of Elizabeth here with us. Go to Poseidon. Ar trebui să iau niște survivor. Trapper nu prea m-am... Infiltrator. Cred că mai degrabă... Bouncing Bomb, nu. Shredder Gauntlet. Consume a special potion to restore health. Gain resistance to status effects. Aici ce? Activate Valve search by opening the weapon wheel. L1. Tap for unique and powerful special ability. Nope. Nu mă interesează să stau în viață și ăștia îmi dau cu range attack, deal more damage. Quiet movement. Efficient repair. Recover speed max. Ce e asta? Opa. Increase your per stamina limit, okay. Deal more damage while using heavy weapon. Păi... Asta ce e? Crack more ammunition from the same amount of resources. Ok, hai asta. Jocul ăsta nu știu să te uimească. Chiar merită game of the day, dar să nu uităm de Ragnarok. Aia, acolo e o problemă gravă de tot. Acolo e o problemă mare. Problemă foarte mare. Problemă gravă de tot acolo. De fapt, nu e problemă chiar așa de gravă. De că sunt două jocuri. Wow. But I can't let it distract me. For fuck's sake, yes, amândouă. I still have two more Hey, Gaia. Me again. Welcome back, Aloy. Where shall we Noapte bună, resume? Gabi. Și tu să ai un weekend cât se poate de liniștit. I'll be off. Așa, hai să mergem după Farewell. Proteus, Perseus. Perseus, l-am zis și pe Perseus. Îți mulțumesc, Gabi. Îți mulțumesc că ai fost pe aici. It's a little loud, Aaron. I know. That makes you want to punch something. More like There is something I'd like to discuss. It's about the land gods. If you have time, that is. You said you wanted to talk about the land gods? I think there's a way to heal them so that they'll once again provide plainsong with grain. Gaia gave me a set of instructions. She called it, reboot code. If we deliver it to the land gods, their derangement will end. Din păcate prea puține. That's great. It may be. There are thorns on the path. Unless the code is given by Hephaestus, the land gods will reject it. Gaia showed me a way around this. We need components called control cores from machines made by Hephaestus. Machines similar to the land gods. You mean Grimhorns? Like the one we fought in the repair bay? Yes. Gaia helped me locate two of them out west. So, kill the machines, get the control cores, then use them to adapt the reboot code into something the land gods will obey? If all goes well. But taking down two Grimhorns won't be easy. We'll do it together.
Bless you, Aloy. I'll send you the location of the machines. Okay. I'll let you know when I get close to those Grimhorns. Good. If we can get their control cores, maybe we really can heal the land gods. Come on. Yo. Aloy, we've gathered some supplies in that chest. Take what you need. Unde? Just meu? Thank you. See ya. Snow's melting on my clothes. Great. L-am stricat, mă. A, ba nu. I-am dat drop la... Nu pietricele. Nu mai vreau să mai vorbesc nici cu voi. Ia să vedem. Aveți arme ceva? Hunter Bow. Aș putea să-l iau pe ăsta. Aș putea să-l iau pe ăsta. Oricum e peste care... Îl iau pe ăsta. Și replace-uim cu ăla. You can make yourself stand out with that. Come on. Okay. N-am teleport. Ar trebui să... Din păcate nu se întâmplă. Scutul, domnul Madalin. Ce scut, vere? Nu mă interesează. Mă interesează decât. Mă mine mă interesează așa. Săgeți și coteți. Taci acolo că nu pot să salvez în pui mei. Nu. A, ba da. Nu pot să dau treabă aici, era logic într-un fel. Aloy, it's Cotalo. If you're in need of provisions, I recommend stopping by Saltbite, a village north of the Grove. This meals give soldiers strength like nothing else. And who knows? Maybe they can use your help too. Maybe I'll check it out. Thanks. Opa. Nu mai dau niciun override, am nevoie de bani. Hai. E bine, unde e o să moară bibicul?
să-mi refac proviziile. This'll keep. Bine, aș putea să nu fac acum. Dar doar că se întâmplă ceva pe drum. Și dă draci în... Și eu zap. Băi, îmi trebuie veveriță. Stai că mi-am adus aminte. Veveriță nu cred că pot să iau decât de la începutul jocului. Da, asta ce sunt? E bine, avem. This'll be in my stash when I need it. Ok, bine, ajunge. Hai să chemăm... N-am. Nici picior. Încotro e, mă. Taci acolo. Să nu ne vadă. Până ajung acolo, trebuie... E pe partea aia altă, cumva. Da. Unul de la cu fundul mare trebuie. Unul să-l omor și unul să-l... Unul trebuie să-l omor și unul trebuie să-l ademenesc. I can't override that machine until I find that cauldron. Nu pot? Auzi, să mișcă. E cam târșeală, dar ninja. Noapte bună, nenea Jimmy. Bă, îmi trebuie un de ăsta, că așa pe jos, dacă iau, mor. Am plecat de acolo. Cum dracu m-am văzut ăsta? Cum naiba m-a văzut ăsta? Acum nu e problema, acum pot să le... Mi-a văzut părul. Un fel de Rapunzel.
Gata. Ne ducem la locație. Hai da. Definitely don't sound like rebels. Maybe if I follow their tracks, I can find where they're headed. Ce cacao e aici? La coteț. How'd they end up out here? That girl was wound up tighter than a twisted spring. She didn't have to hit me. Well, she didn't like you going through her parcels. She warned you. Twice. I was just curious, Ce is mă all. save aici? A lot of odd ears. Well, thanks to you, she bolted like a hair on fire. Vreau să văd dacă putem să facem cotețul. Weapon upgrades. Slicing Hunter, asta trebuia să fie. Dar nu știu cât o să poată să fie dus. La grajd. Merge și asta. În cazul în care nu există coteț, cu toate că e puțin probabil, scufița roșie. E puțin probabil să nu existe coteț. Opa. Increase damage against unaware and suspicious enemy. Da. Atunci da. Merge și grăși. Nu mi omorâți animalul că vă sparg. Da, draci, în tine. De să te reparezi. Ca nou, prieten. Am văzut un roboțel pe aici. To rest. Unde-i spana chiar ăla?
mă, ce e aici, am întrebat, ce a făcut prostul ăla? Da, hai că se poate. Sau să mai naști cum mi-a omor meduză. Uite-l pe prostul ăla. Deci la ce era ăla? Looks like Frost is no good here. Ăștia cu ei. Dar nu pot să fac degeaba. Da? Eho! N-am fost atent la viață să-mi bag picioarele. Ce prostie am făcut, băga mea.
must be closing in on the Îl signal. făceam să mor eu, dar nu-l făceam. Uite dobitocul ăla i-a chemat pe toți. Da, ți-l liniștesc eu acum. Că mă duc din tufă în tufă. Încotro? De ce mă întoarce? Nu, nu mă întoarce. Use for these soon enough. Uai, de capul meu ce e aici. Trebuie să-l păcălesc într-un fel pe ăla să nu mă vadă. The dust column looks like it's on a mission. Da, mă, bine, că nu era de ajuns, trebuia să mai vină și ăsta. Yes. Mamă, ce vigilent e asta, ești nebun așa. Uite încă una acolo. Blades are out inside. Digging tunnels. Shut the fuck up. Și acum pot să mă duc liniștit în treaba mea. Care treaba mea e încolo, 700 de metri. Doamne, să nu mai fie nimic pe aici. Campfire, ok. Asta trebuie să fie. Nu mai pot. Rebels. If I leave them be, they'll cause nothing but trouble. I should lie low. Find whoever's in charge and take them out. Maybe then the rest will leave. Nu vreau, n-am nicio treabă cu ei. Nu vreau să le fac rău. Eu vreau să-mi văd o treabă mea. Oh, damn. Du-te și tu cu ei.
500 de metri, hai că nu mai mult. Stați acolo, lăsați-mă în pace. This must be the ruins of Las Vegas. Poseidon shouldn't be far. Nu cred. The Ruins of Las Vegas. Păi și încotro vere. Ups, deci nu trebuie să ne ducem acolo. Uite, guiți. Hai ușor. Gaia said this is where I'd find Poseidon, but the ruins out here are exposed to the elements. But a lot of them are buried in the sand. Metal So plant. maybe Poseidon is underground. If that's true, I might be able to find a way down through one of these structures. Să mă duc mai departe. Bine, ce am vrut eu să fac nu se pune. Am zis că vreau să mă duc mai departe ca să pot să-mi dau seama pe unde e locul, dar nu e bine. Find this in my stash later. Water's pouring out of that building. Unde? Poseidon's doing? I better check it out. Someone's been through here. În dita mai deșertul curge apa. Da, hai să vedem ce spanac se întâmplă aici. Sistem, what the fricky. Camping gear. Looks like there's something behind that tarp. Come on. Să stai dementul ăla. Ba da. I was so close. To drowning, maybe. Not to the embers. Moreland, it's over. Well, not for me, it's not. Then you're going to die. Alone. Because we're not sticking around to fish out the corpse. We're through. So the visionary's fate hung in the balance. Would he choose life or
succumb to deadly delusion. Hello. So, there's an ancient city under the sand, but it's flooded. Suddenly, a Nora spear maiden appeared. Yeah, okay. Well, you're not typical Delvers. That's for sure. What's this? I call it a diving bubble. This is the Mark I. The Mark II was better, but it got stuck halfway down. Air tube snagged. You went down in that. Yeah, I hardly expect a layperson to understand. Because that's pretty smart. I'm sorry. May I remind you, you got stuck inside and nearly drowned. It'd have to be portable, though. Machine kneecap, maybe? Well, you'd need a filter. Synthetic membrane would do it. With a hose to a Compressed air capsule, hammer and tongs. What is this? What is happening here? What? Get over here. She's a stranger. You got a name? Aloy. Moreland. Not a stranger anymore. You're a damn fool. Come on. I got the original schematics over here. Oh, well, hold on. Just a couple of questions first. Fair enough. Partner? Partner? Don't mind him. Seamănă cu un actor. Can How swim deep down. is it? Can't I just swim down? Only if you have gills. You can stack 50 kegs in that shaft. Leave it to the Oseram to measure something in kegs. Talking liquid depths. I'd say it's apt. Apt or not, sounds too deep to hold my breath. Hence, our new invention. So what exactly happened down there? It was a delve like no other. A chance to follow in my old Graham's footsteps. Beneath this structure here is an enormous hollow, a dome protected from the sands. We built this elevator here to ensure easy egress and exit. It's quite a contraption, actually, and not so easy to... Right. Again. What happened? At the bottom, we beheld the treasure my Gramps first discovered. Painted images in the air of every description. Dancing women, games and coins and promises of jackpots. I don't know what that is, but it's gotta be good. But then, something went wrong. The images turned nautical. Waves went through them, even fish. Like a strange underwater dream. Poseidon's dream. Yes. Well, suddenly there was this terrible rushing sound, and then an explosion of water erupted from the floor. I'll get the ports. I'd better get after those parts. There's a fully intact compressed air capsule in the Mark II, but like I said, it's stuck in the shaft. If you made it back up alive, I should be able to swim down that far. All right. As for the other parts, Stemmer scouted a herd due south of here that should have what we need. I'm on it. About the delve. Moreland, I'm not interested in salvage. Whatever you find below is yours. Great. I'll come back when you get the gear. Good hunting. E, aia, ultima privire mi s-a părut extrem de dubioasă. Control the compressed, gather the machine ports. Gather the machine ports ar fi prima. Bă, tu ai ceva de vânzare? Probably get a guest list of 50. So, we'd need at least 3 dozen kegs. Brown ale, maybe. No. For him, scrapper sap. Are you planning a party? Budgeting for Moreland's funeral, thanks to you. I was this close. We were gonna move on. Leave all this nonsense behind, and you come along, you spark your wet noodle idea. It's going to work.
I've heard that before. Trade. I'm always willing to engage in some commerce. Let's go and see. One, two. Metal shards, rollback circulator. Rost. Nu știu dacă o să obțin, dar... I'll leave you alone. Do us a favor. Leave us all alone. Băi, ești nesimțit că îți dau două după ce fac acum, îți bag mâna în sacoșă și după aia zici că te-a lovit tramvaiul. Ia uite, deci am găsit și voi asta pe lângă el, proștilor. Ok, nu. Hai să căutăm parts. According to Moreland, the herd should be south of here. Au. Acolo să... așa. Bă, m-a amețit. Unde e? În dreapta, în stânga? A drone. Must be part of Cyclops. Unde? If I can get its data, I can reconnect it with the dome back at the base. Unde? But how to get up there? A, uite-o. Maybe I can climb something to jump onto the drone. Aici ai clar cum se poate. Unde pui mei s-a dus? A zis să sar pe ea? Dacă a zis să sar pe ea, singura zonă ar fi de aici. Nu. Ia, 3, 2... Nu, e prea departe. Acolo e prea departe. Am picioarele în el o dronă până la urmă. O fac eu altă dată. Where the fuck is drona? Da, whatever, hai să... Asta mai fac. Asta mai fac prinderi cu cârligul. Un fel de Nadia cu măneci. Nu cred că merge cu cârligul. Acolo dau fac după aia, nu e niciun fel de problemă. Acum vreau să văd ce-i jos acolo. Sunt curios.
this is where Moreland said the herd would be. They must have moved on. I need to pick up their trail. Better look for tracks. There. Tracks should lead me to the herd. Get to my stash when I need it. Deci unde mă mâncau? There's the herd. You should have the parts I need. Nu e bine ce se întâmplă aici. Machine's resistant to fire. Câte sunt? Ca să știu ce vreau să fac. Aha, hai, vino mai aproape, vino. M-am mâncat. Dar mi-am revenit. Totul sub control. Ce bine trage asta să mă picioare. In my stash later. Ah, vine pe aici. Come to daddy. Come on, bitch. Hai că sunt bine ascuns. Hai. Nu te vede, este furtun de nisip, e tot furtunile de nisip venite la noi. A noi.
ca să... Asta îi mai fac pe ăștia, cu marcabăgii ăștia. Haide, bro. S-a împiedicat de ăla. Cu ăla trebuie să mă bat cu el. Așa ar trebui, dar ăla trebuie să dai la fuzete. I could use shock ammo. Okay, got them all. Now, where did the herd go? Altă? This wind's drying out my eyes. Ce fac două albine pe luna de miere? Dumnezeule! Dar de ce mai sunt 470 de metri? It looks like the herd's caught between those sand spirals. I could use that to my advantage. Mai trage cu Madalin acum dacă mai poți. Vino de cu dacă poți. Rog eu frumos. Acum. Cred că da.
to take out the leader. Nu trebuie să faci nimic, nu te mai poți de asta. Ăla l-am bușit, mă. Finally. I can grab this from the stash later. One synthetic membrane. Better check the other machines. One of them might have a kneecap I can use. Aoleu, m-am luat cu toate alea, m-am luat cu transpirație de nou. Machine's resistant to shock. To shock? Și procesoare ăla... New entry. Asta e weakness to shock, oameni. Asta este asta.
and subsiding. Hai că merge. De ce a făcut? Și-a uscat haina. Aoleu. The kneecap. Good. Okay, that takes care of the machine parts. Just gotta grab the compressed air capsule from Moreland's diving bubble. Hai, mă. Ți-ar țopăit-o al recu să-ți fie. Ia uitați-vă și voi la ce-mi face. Aoleu, m-a luat tot transpiratul. Ce mă? Cât mai trebuie să mai îmbur? Ai spus că o să mă iubești până la sfârșitul lumii. Lunii, iubito. Lunii. Da, și eu la fel. Zic până la sfârșitul lumii, am zis. Cred că... atâta? Cred că atâta a fost. Să încerc să mă duc un pic jos acolo și vreau să zic și eu stop. Da, întrebarea mea e unde? No, că
ce are, am timp să ajung. Trebuie să mă coordonez într-un fel că... Haide, mă! I thought we were finally going to get away from this place. Well, good thing that Aloy showed up. Ia uitați-mă. Haide, făi, nu muri. Hai, hai, hai! Got the compressed air capsule. I should have all the parts to build this thing now. Better get back to Moreland. We'll find a way to get the embers. What can I do for you, partner? Ce, mă? I've got parts. Everything I need to build the incredible diving mask. I think diving mask is enough. I won't quibble. The workbench is all yours. Mulțumesc. Foarte amabil în partea ta. Ce? Special gear. Tu ești... Ce? Ăsta cred că e. Nu? Diving mask. Incomplete. Accept. Whoa. There's a marvel. If it works, you'll let me try it? There's a very special salvage I want down there. Assuming I don't drown. So what are you really looking for down there? It's hard to explain. Something that caused a malfunction in the apparatus that controls the old city. I think it started the flood. Well, I thought we started the flood. Like we sprung a trap. I don't know how we were detected. Like I said, the dancing lights around us changed, turned to sea life. There was this flash of red, and the roar of water surging in. Wait, a flash of red? A red light from a spot near the grate on the floor where the water burst through. It was like a beacon. Or a warning. Thanks. That might help. I hope it does. And good luck down there. Okay, time to see if this thing works. O să salvăm aici. Și ca urmând să vă spun ușor și noapte bună și toate celelalte. Am făcut ceva treabă. Da, e chiar ok. Am mai rămas Poseidon și... Da. Da. E chiar ok. Aici mai sunt două puncte la... Cum îi zice? Două puncte la skill-uri. Da, e deosebit jocul ăsta. Îmi pare foarte rău că... Îmi pare foarte rău pentru cei ce au spus că e pe locuri boring. Nu mi se pare. Sincer să fiu, nu mi se pare, iar mie personal povestea îmi place extrem, dar extrem de mult. Extrem de mult. E deosebită, la fel de deosebită cum a fost și prima parte. Aici e un pic mai complicată, un pic mai complexă și cu Zenith și cu Silence. Silence, pe de altă parte,
nu știu, parcă a fost un pic dat la o parte așa după ce te-ai dus prima oară și ai văzut despre ce e vorba în propoziție, cu Hades și cu toate astea, e bine scrisă. Și încă o dată o spun cu riscul de a mă repeta, chestia asta cu Wikipedia pe fiecare NPC care are, nu ca în alte AAA-uri, nu îți spune același lucru de 200.000 de ori, are ceva nou să-ți spune de fiecare dată, lucru care mie îmi place foarte mult, că înveți extrem de mult din ce au developerii să îți transmită ție. Iar mesajul e unul cât se poate de simplu, are legătură și cu Hades, are legătură și cu Minerva și cu Gaia și cu... S-au inspirat bine, s-au inspirat foarte bine. Oamenii ăștia au luat de pe aici pe acolo nume mari, nume cu rezonanță. Uite, în cazul lui Poseidon au pus apă, lucru care mi se pare de-a dreptul fabulos. În dita mai deșertul există o oază de apă. Nu, per ansamblu n-am ce să comentez. Povestea este de nota 999, pentru că 1000 e cam greu. E foarte frumos jocul ăsta. E foarte frumos și se vede că e făcut cu grijă. Și da, este un competitor pentru Game of the Year, la fel cum o să fie și God of War. Nu știu, e bine, e foarte bine. E bine că din când în când, din ani în ani, mai avem parte și de jocuri de genul ăsta, cu o poveste foarte bine scrisă și foarte bine făcută. Dar asta ar trebui să se întâmple în fiecare an. Ar trebui să pese dezvoltatorii ce scot jocul pe piață, că băi, oamenii ăștia sunt chiar pasionați, hai să nu ne batem joc de ei. Și noi, la rândul nostru, ar trebui să îi ardem rău de tot pe publisher și pe developeri în momentul în care scot mizerii. Clar, refund. Acum s-au șmecherit și ei cu refund-urile. Sunt anumite jocuri ce spun de la început, uite care e politica cu refund. De fapt, nu e. S-au șmecherit și ei. Da, e bine. E bine. Da. Ne vedem luni. Ne vedem luni. Da, ne vedem luni să continuăm povestea asta. Nu mă las până nu o termin, măcar povestea principală. Side quest-urile le fac eu după aia, nu e niciun fel de problemă, dar măcar povestea principală, să vedem care este finalul acestui Horizon 2 Forbidden West. Cred că o să surprind, am eu vagă impresie că o să surprinde și că o să fie unul foarte, foarte mișto și ce o să o implice și pe beta într-un fel. Pe porumbei aia nu mai zic. Aia o să repopuleze tot pământul, e foarte clar. Da, overall e ok. Overall e ok. Da. Știu, Void. La coteț, tată. La coteț, da, știu. Acolo mă duc acum. Acolo o să mă duc. O să mă cotețesc. Știi ce zic? O să dau drumul la YouTube. O să mai urmăresc pe măcar un episod sau nu episod. Nu e impropriu spus. Un clip sau două cu preferatul meu dement care se cheamă Celentano. Și după aia e Nani bebe dodomic, adică dacă mă ia somnul și Nani bebe dodomic, asta este, închidem frumos totul și facem Nani și mâine ne relaxăm toată ziua. Aia e. Am cam terminat pentru această săptămână. Îmi pare rău că cei ce așteaptă să băgăm un Lost Ark mai așteaptă un pic. Mai au de așteptat un pic, dar am zis aici, în momentul în care o să fie un joc, o să-l joc până când o să-l termin, indiferent cât de lung e el.
Pe de altă parte, cei care se așteptau să joc Elden Ring, am zis ce am avut de zis. Din punctul meu de vedere, ce am aruncat și eu un ochi pe aici, pe acolo, este un joc frumos, fără doar și poate, dar mișcările și impresia pe care mi-a lăsat-o, e vorba de Dark Souls cu skin-uri pe deasupra și o poveste posibil una bună. După ce o să ne facem Dumbloa cu Lost Ark, o să băgăm un extraction mic, așa. Și dimineață, curigul la coteț, Madalin cu părul creț. După ce o să ne satisfacem plăcerea de... Știu, dar... Na. Da, eu vreau, dar nu-i problema, am înțeles. Nu e niciun fel de problemă. O să-l joc la un moment dat. Și încă o dată, ți-am zis de ce. Nu pe principiul ăsta, adică... În fine. Luni, aici, Horizon Forbidden West. Nu le-am mai dărâmat cotețul, știm ce avem, avem de recuperat pe Poseidon, s-ar putea să se mai prelungească un pic live-urile ce au la bază Horizon, aveți puțin tică răbdare, haideți să ne bucurăm de tot ce înseamnă experiența din jocul ăsta și grafică și povestea superbă, hai să nu dăm la o parte, așa cum vroiam eu să fac miercuri ca să jucăm joi și vineri Lost Ark, e timp destul pentru Lost Ark, avem gilda care crește frumos acolo, eu am crescut destul de multișor și cresc offline, iar când o să intrăm online, o să fim exact așa cum trebuie, o să facem dungeon-uri, o să facem raid-uri, o să facem Abyss, o să facem Abyss și cu Decazi, pentru că și el mi-a zis, dacă ai nevoie de Abyss, să-mi spui că te ajut fără niciun fel de problemă. Avem, acolo e mult. Îmi pare rău că nu am prea stat, dar și eu îl joc în același timp și nu vreau spoilere și așa sunt în urmă cu povestea. Da, îmi pare rău, Phoenix, dar tu s-ar putea să faci și side quest-urile care și alea să-ți spună o altă poveste sau mai multe povestioare. Lucru pe care eu nu prea l-am făcut. Ai văzut ce e la mine acolo, e puzderie de side quest-uri. M-am dus pe main quest și aia a fost. O să le iau ușor și side quest-urile și dacă e ceva, eu oricum o să înregistrez tot. Bun, cam asta a fost. Ne vedem taman luni, guys, cu un nou live. Vă mulțumesc din tot sufletul că ați fost alături de mine și în această seară. Cât suntem bine și suntem aici și suntem așa toată ziua și este un lucru de-a dreptul genial să fii cu zâmbet pe buze oricând în viața ta. E cel mai important lucru. Lasă bre că o să crești frumos. Fă tot ce înseamnă quest-uri. Nu te lua după ce zic unii și ceilalți. Nu, sari Anica, nu face Anica, du-te în următoarea, că nu e important Anica. Fă-le că tot o să trebuiască să te întorci și să le faci. Despre asta e vorba în propoziție. Aia ușor, că nu te împinge nimeni de la spate. Aia ușor. Să aveți o noapte liniștită și un weekend extraordinar de frumos. De frumi. Extraordinar de frumos. La coteț în dormitor, Dumnezeule. Vă stimez și vă respect din adâncul sufletului. Ne vedem luni la ora 8. Ciao, guys. Bye. Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I wanna run off and fly, and I'll tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh,
truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly.